Un bătrân de 73 de ani a adăpostit la el o tânără femeie pe care a găsit-o mlaștină, iar a doua zi întregul sat a rămas șocat de la țipetele ei. Când vecina a alergat în casa lui, a rămas încremenită de ceea ce a văzut. Galina s-a trezit mai devreme decât cocoșii, ca de obicei. În casa ei încă domnea întunericul, de parcă însă și noaptea nu voia să cedeze stăpânirea ei noului zi. Dar femeia din sat era obișnuită să se ridice cu primele raze ale luminii, chiar și atunci când abia reușeau să străbată ceața densă. Somnul era pentru cei slați, iar munca pentru cei puternici, așa îi plăcea să glumească, legând o eșarfă colorată în jurul părului ei cărunt. Dar astăzi, obișnuita ei vigoare era umbrită de o neliniște inexplicabilă. De parcă în tăcerea lumii matinale s-ar fi ascuns un observator invizibil, urmărind fiecare pas. Galina a privit pe fereastră. Afară, satul încă dormea, învăluit într-un giulgiu argintiu de ceață. Feroneriile caselor, ca niște ochi tăcuți, priveau în neant. Numai lătratul unui câine de departe amintea că viața aici nu se oprește. Mâinile ei s-au întins automat spre coșul dorit, tovarășul tuturor expedițiilor de cules ciuperci. Pădurile din sat în acest sezon ofereau cu generozitate celor care cunoșteau căile lor secrete. Galina se mândrea cu abilitatea ei de a găsi cele mai ascunse locuri de ciuperci, de parcă însă și natura îi împărtășea secretele sale. Când Galina a ieșit pe ușă, a fost lovită de aerul rece al dimineții. Lumea din jur părea că își ține respirația. Chiar și vântul, care de obicei umbla prin curți, astăzi era tăcut. Nu-mi place asta, a murmurat ea, atrăgându-și eșarfa de lână mai aproape. Dar cine, dacă nu eu? Ciupercile nu se vor culege singure. Pas cu pas, se apropia de marginea satului. Casele de aici stăteau ca niște bătrâni, aplecați de vreme și vânturi. Acoperișurile lor înclinate semănau cu pălării așezate de-a latul, iar feroneriile, cu ochi obosiți care au văzut prea multe. Pe unul dintre aceste prispuri stătea Petru. Figura lui aplecată părea că se contopește cu umbra dimineții. Era ca un duh al acestui sat. Veșnic, neschimbat. Galina, unde te duci așa de dimineață? Probabil că te îmbraci ca o gospodină. Vocea lui era răgușită, ca o ușă veche care nu a fost deschisă de mult. Galina a tresărit. Chiar și știind că Petru stă adesea aici, nu se aștepta să-l audă chiar acum. Culeg ciuperci. Petru, unde să mă duc la vârsta mea ca o gospodină? Am trăit cu Alexandru suflet la suflet timp de o jumătate de secol, iar când el nu a mai fost, nu m-a mai interesat de bărbați, de mult sunt bunică, a răspuns ea. Petru, de ce nu te-ai căsătorit după Marina? A întrebat Galina, vocea ei sunând puțin miustrător, dar cu sinceră compasiune. Totuși, nu aveai nici măcar 40 de ani când ai rămas singur. Îmi amintesc cum femeile noastre alergau după tine ca un turmă. Galina nu a observat cum o umbră ușoară de tristețe a trecut pe fața bărbatului. El a întors privirea, ca și cum ar fi ascuns ceva prea personal. Galina, tu te grăbești după ciuperci, a spus el sec, gesticulând cu mâna spre pădure. Du-te deja, până nu au venit din satele vecine. Ciupercile. E o treabă complicată. Cine se trezește mai devreme, acela are noroc. Dar tu, ca întotdeauna, a murmurat Galina, ridicând coșul. Tu m-ai oprit, tu te și superi. Nu vrei. Nu spune. Dar eu trebuie să plec. La revedere, Petru. S-a îndreptat spre pădure, fără să se uite înapoi. Petru a privit-o mult timp, clătinând din cap și, în cele din urmă, a murmurat pentru sine. Iată, o femeie de 40 de ani. Totul trebuie să știe. Petru a suspinat greu, ca un om obișnuit să poarte povara amintirilor. Amintiri care l-apăsau mai mult decât munca din sat. El nu a împărtășit niciodată altora povestea vieții sale. Nu putea. Și de ce? Sătenii oricum își închipuie ceea ce le este interesant. Cândva a fost fericit. A iubit-o pe Marina, așa cum un bărbat poate iubi o femeie care a devenit centrul lumii pentru el. Singurul lucru care le lipsea în familie erau copiii. Dar atunci nimeni nu vorbea despre metodele moderne de tratament al infertilității. Rămânea doar să creadă în minuni. Și Marina a crezut. Și această minune s-a întâmplat cu adevărat. De la începutul sarcinii, Petru o purta în brațe, de parcă se temea că se va frânge. Își imagina cum copilul lor le va face familia cu adevărat completă, va aduce bucurie în casă. Dar soarta a decis altfel. În luna a 8-a de sarcină, Marina a simțit o bruscă indispoziție.
Medicii au trimis-o la spital și, deja a doua zi, au decis să facă o operație de urgență. Nașterea a fost grea. Prea grea. Marina nu a supraviețuit. Nici copilul. El nici măcar nu a apucat să respire aer. În acea zi, Petru a strigat pentru prima dată, ca o fiară rănită. Strigătul lui se răspândea pe coridoarele spitalului, până când a căzut pe podeaua de faianță. Medicii ridicau din numeri, repetând că nu se putea face nimic. Așa se întâmplă. Ne pare foarte rău, a spus liniștit moașa, dar aceste cuvinte nu au schimbat nimic. După înmormântare, Petru s-a închis în sine. Nu putea înțelege de ce viața este atât de crudă. Cu fiecare an, durerea lui pătrundea tot mai adânc în sufletul său, iar el se îndepărta tot mai mult de oameni. În cele din urmă, s-a mutat în satul în care s-a născut Marina. Casa ei natală a devenit refugiu pentru el. Aici a trăit singur, ca un călugăr, preferând tăcerea zgomotului vocilor străine. Sătenii îl ocoleau. Pentru ei, el era străin, solitar. Numai Galina încerca uneori să vorbească cu el. Uneori chiar bârfea despre el, adăugând la povești ceea ce el nu a spus niciodată. Și totuși, Petru continua să trăiască cum știa. Dar într-o zi, totul s-a schimbat. La el a bătut un străin. Acesta a spus ceva, iar Petru, fără să stea pe gânduri, l-a lăsat să intre în casă. După o jumătate de oră, un strigăt teribil s-a auzit dinăuntru. Nimeni nu știa ce se întâmpla în spatele ușii închise. A doua zi, străinul a plecat, iar Petru a continuat să trăiască ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Cu timpul, astfel de oaspeți au început să apară mai des. De fiecare dată, după plecarea lor, satul era zguduit de zvonuri. Cine erau acești oameni, ce le trebuia? Petru nu explica nimic, iar la întrebări doar se încrunta. Și acum, îndreptându-se spre pădure, Galina se gândea involuntar la vecinul său solitar. O senzație nu o părăsea, că în tăcerea lui se ascunde ceva mai mult decât o simplă amărăciune a pierderii. Drumul spre pădure era cunoscut, dar astăzi părea diferit. Ceața se așezase pe pământ ca o pătură groasă, ascunzând potecile, iar copacii păreau mai înalți decât de obicei. Siluetele lor întunecate semănau cu niște giganți înghețați în așteptare. Părea că însă și natura ascunde ceva. Nu trebuie să te gândești la rău, și-a spus Galina, pentru a lunga viziunea. Pădurea nu îi place pe cei care se tem. Pas cu pas, se adâncea în desiș. Coșul se umplea cu hribi și ciuperci, iar inima ei se liniștea treptat. Dar ceva totuși o neliniștea. Fiecare foșnet, fiecare crăpătură a unei crengi sub picioare părea prea tare. Și deodată, complet neașteptat, Galina a auzit un sunet care nu ar fi trebuit să existe. Un gemet. Tăcut, abia perceptibil, părea că venea din aerul însuși. Femeia s-a oprit. Inima ei a început să bată mai repede, iar degetele s-au prins de mânerele coșului. Cine este aici? A strigat ea, sperând că este doar o joacă a imaginației ei. Răspunsul a fost un nou gemet. De data aceasta mai tare. Venea din adâncul pădurii, de acolo unde se întindea o mlaștină veche. Doamne! A șoptit Galina, simțind cum un fior îi străbate spatele. A făcut un pas înainte, apoi altul. Pădurea părea că încearcă să o oprească, crengile o prindeau de mâneci, rădăcinile se agățau de cizme. Dar curiozitatea sau simțul datoriei o împingeau înainte. Când în sfârșit a ajuns la mlaștină, înaintea ei s-a desfășurat o imagine înfricoșătoare. Pe una dintre insulele mlăștinoase, înconjurată de nămolul lichid, zăcea o figură. Era un om. Viu sau mort? Nu știa. Hei! Mă auziți? A strigat ea, încercând să înnece bătăile inimii ei. Figura s-a mișcat. A fost un răspuns. Omul era viu. Ține-te! Vin! Galina a aruncat coșul, a ridicat un băț lung de sub picioare, adunându-și toată curajul, s-a îndreptat spre mlaștină. Fiecare pas era o luptă. Pământul de sub picioare se îndoia, amenințând să o înghită. Dar nu putea să-l lase pe acel om. Când în sfârșit a ajuns la insulă, a văzut că era o femeie. Tânără, cu părul zburlit și fața acoperită de nămol și lacrimi. Hai, te ajut! A spus Galina, întinzând bățul. Agăță-te de ramură. Femeia i-a ridicat privirea. În ochii ei era atât de multă durere și frică, încât Galina a simțit cum un nod îi se formează în gât. Galina se străduia să se mențină în echilibru,
încercând să o ajute pe străină să se elibereze din nămolul instabil. Pământul de sub picioarele ei se îndoia amenințător, iar nămolul părea că vrea să le tragă pe amândouă în îmbrățișările sale reci. Fii atentă, dragă, ține-te mai bine, acum mai trag puțin, a spus ea, simțind cum străina își slăbește strânsoarea. După 10 minute de luptă cu Mlaștina, Galina a reușit să o scoată pe femeie pe o insulă stabilă. Aceasta abia se ținea pe picioare, epuizată. Străina respira greu. Fața ei era palidă ca varul, iar buzele tremurând de abia se mișcau. Mulțumesc! A șoptit ea, dar în vocea ei suna mai multă frică decât recunoștință. Galina a prins-o mai bine de talie și a început să o conducă încet din captivitatea mlăștinoasă. Fiecare pas era greu. Tăcerea pădurii părea că se îngroașă în jurul lor, transformându-se într-un zid invizibil. Chiar și păsările, de obicei zgomotoase la această oră, păreau că s-au ascuns, observând această pereche ciudată. Cine ești? Cum ai ajuns aici? A întrebat Galina, sperând să se distragă puțin de la drumul greu. Străina nu a răspuns imediat. Părea că își alege cuvintele, temându-se că ceea ce va spune greșit îi va aduce și mai multe necazuri. Nu mă amintesc, a spus ea în cele din urmă, privindu-și ochii în jos. Tot ce amintesc. A fost conștientă când era deja aici. Durere, frig și întuneric. Galina s-a încruntat. Această răspuns părea prea ciudat. Dar acum nu era momentul pentru întrebări. Principalul era să o scoată din pădure. Bine, dragă, a suspinat ea. Mai întâi să ieșim de aici, apoi ne vom ocupa. Satul este aproape, acolo o să ajute. Au mers încet, aproape pe întuneric. Ceața, ridicată deasupra Mlaștinii, s-a îngroșat ca laptele, ascunzând drumul. Galina încerca să-și amintească fiecare potecă, fiecare cotitură a pădurii cunoscute, dar frica o deruta. Pașii ei sunau ca bătăile inimii, răsunând în acest spațiu fantomatic. În cele din urmă, înaintea lor a apărut o lumină, o deschidere între copaci, ducând spre drum. Galina a simțit cum în interiorul ei a izbucnit o speranță. Suntem aproape, a spus ea încurajator. Încă puțin. Dar imediat ce au făcut ultimul pas din desișul pădurii, străina a gemut și, clătinându-se, a fost pe punctul de a cădea pe pământ. Doamne, ce se întâmplă? A strigat Galina, reușind să o prindă. Femeia s-a prins de umărul ei, agățându-se ca un înecat de o salvare. Fața ei era distorsionată de durere, iar în ochi a reapărut acea frică pe care Galina o observase lângă Mlaștină. Îndură-te, dragă, îndură-te, a șoptit ea, încercând să o liniștească. Nu pot merge mai departe, spatele mă doare insuportabil, a șoptit străina printre lacrimi. Galina a așezat-o cu grijă pe iarbă la marginea drumului și, scoțându-și eșarfa, i-a acoperit umerii. Să o ducă pe ea nu putea, nu mai avea atâta putere, iar ea însă și avea dureri de spate și genunchi. Numai să nu adormi. Auzi? Galina a zguduit-o ușor de umăr, dar aceasta a dat doar din cap. Ochii ei, abia deschiși, străluceau în lumina slabă. Mă voi duce în sat, voi chema ajutoare. Galina era aproape de drum la margine, când deodată s-a auzit scârțitul roților și bătăi surde de copite. Inima ei a stat o clipă pe loc, apoi a început să bată din nou cu putere. Slavă Domnului! A suspinat ea, văzând silueta întunecată a unei căruțe, care ieșea încet din ceața densă. Când căruța s-a apropiat, s-a văzut că era Petru. Fața lui severă sub pălăria întunecată părea și mai închisă decât de obicei. Galina? S-a mirat el, oprind calul. Tu tocmai ai ieșit din pădure? Ai căutat ciuperci toată ziua? Petru, ajută! A implorat Galina. Am găsit o femeie în pădure, a rămas prinsă în Mlaștină. Abia trăiește, nu poate merge. Am reușit doar să o duc până la potecă, mai departe nu a putut. Unde anume a rămas? A întrebat Petru cu îngrijorare. Galina i-a spus ce reper să folosească pentru a găsi femeia și s-a pregătit să urce în căruță. Dar Petru i-a spus că feii ei o caută de jumătate de zi, s-au agitat deja în sat. Atunci Galina a decis să se întoarcă acasă și să-și liniștească familia. Petru a îndreptat căruța în direcția indicată de Galina. Calul mergea cu pași măsurați pe poteca îngustă, iar scârțitul căruței se răspândea în tăcere, de parcă măsura timpul. Pădurea era încă cufundată în ceață, iar chiar și contururile familiare păreau străine. Când a ajuns la Mlaștină,
Privirea lui a căzut imediat pe eșarfa albă, iar pe un deal a observat silueta unei femei care stătea pe pământ. Părea ca un fantomă. Tăcută, nemișcată, cu capul plecat. Hei! A strigat el, sărind din căruță. Ești în viață? Femeia și-a ridicat privirea. Fața ei era palidă ca varul, iar ochii străluceau de lacrimi și frică. Ajutați-mă! A șoptit ea. Petru a pășit spre ea, verificând pământul de sub picioare, ca să nu se afunde în mlaștină. Fiecare pas al său era însoțit de un sunet de nămol, dar mergea cu încredere. Taci, taci, te ajut, a spus el, întinzându-i mâna. Ridică-te! Nu mai ține-te bine! Ea s-a ridicat cu greu în picioare, a clătinat, dar Petru a prins-o imediat de braț. Iată, bine! Acum mergem încet spre căruță. Drumul spre căruță a durat mai mult decât se aștepta. Femeia era prea slabă, picioarele îi cedau, iar din când în când gemete tăcute îi ieșeau din gură din cauza durerii. Dar Petru nu o grăbea, doar o ajuta să meargă, susținând-o în tăcere. Iată, așează-te, a spus el, când în sfârșit au ajuns la căruță. Te voi ajuta. A ridicat-o ușor și a așezat-o pe fân. Femeia a strigat ușor, dar a tăcut repede, privindu-le cu recunoștință. Îndură-te, vom fi acasă în curând, a spus el, urcându-se la locul său și pornind calul. Drumul până la sat a fost lent. Petru evita drumurile denivelate, încercând să o deranjeze cât mai puțin pe oaspete. Ea stătea tăcută, cu mâinile strânse pe genunchi, și privea undeva în depărtare. Părea că gândurile ei erau departe de tot ce se întâmpla. Cum ai ajuns aici? A întrebat el în cele din urmă, rupând tăcerea. Femeia a tresărit puțin, de parcă întrebarea a surprins-o. Nu știu, a șoptit ea. Nu-mi amintesc nimic. S-a trezit deja în mlaștină. Petru a privit-o din colțul ochiului, dar nu a spus nimic. Când au ajuns acasă, a oprit calul la poartă. Casa lui joasă și robustă părea un refugiu de încredere, capabil să protejeze de orice neajunsuri. Intră, nu te sfii, a invitat el, deschizând ușa. Aici e cald. Te odihnești, apoi vom decide ce să facem. Femeia a dat din cap, dar nu a pășit imediat, de parcă se temea să treacă pragul. Spală-te între timp, a spus Petru, arătând spre o găleată cu apă de lângă perete. Eu voi aduce ceva din haine. A ieșit în cealaltă cameră și s-a întors în curând cu o rochie curată, pliată cu grijă. Era îmbrăcămintea soției sale decedate. Petru a așezat-o în tăcere pe masă lângă femeie și s-a dus la sobă, verificând dacă lemnele ard. Iată, schimbă-t. Apoi vom lua cina. I-a dat din cap cu recunoștință, a luat rochia și a intrat în camera mică. Între timp, Petru a pus masa. Pâine caldă, cartofi cu mărar și lapte proaspăt. O masă simplă, dar sățioasă de țară. Când femeia s-a întors, deja îmbrăcată, el a observat cum hainele soției păreau să prindă viață pe ea. Așează-te, a spus el, arătând spre scaun. Trebuie să te întărești. Ea s-a așezat ascultător, dar a mâncat încet, de parcă fiecare mișcare îi era greu. Mulțumesc, a spus ea din nou, când a terminat. Bine, odihnește-te acum, a spus Petru, ridicându-se. Am pregătit un pat în camera alăturată. Acolo nimeni nu te va deranja. Femeia s-a ridicat, a înclinat ușor capul și a mers după el. Camera era mică, dar confortabilă, cu un pat din lemn, o față de masă brodată pe masă și un scaun vechi lângă fereastră. S-a uitat în jur, ca și cum ar fi vrut să-și amintească fiecare detaliu. Mulțumesc, a spus ea din nou, vocea ei sunând puțin mai ferm. Dormi, dimineața este mai înțeleaptă decât seara, a răspuns scurt Petru și a închis ușa după ea. S-a întors în bucătărie, a suspinat greu și s-a așezat la masă. Deodată a auzit o bătaie timidă la ușă. Era Galina, venise să afle despre străină. Petru a răspuns în stilul său. Da, e totul în regulă. Deja am hrănit-o și am trimis-o la somn. Mâine vom discuta ce să facem cu ea. Bine, Petru, mulțumesc că ai adăpostit-o. Eu acasă nu am loc liber. Atunci voi veni din nou mâine. Dimineața, femeia s-a trezit de la scârțâitul podelei. Lumina soarelui pătrundea prin perdele, iluminând camera mică cu o lumină caldă și bâlândă. Corpul ei dorea de oboseală, dar mai ales simțea durerea în spate. S-a ridicat cu greu și, aplecându-se, a ieșit în bucătărie,
unde Petru deja se ocupa de sobă. "Bună dimineața!" a spus ea, încercând să vorbească cu veselie, dar vocea ei a sunat mai slabă decât și-ar fi dorit. Petru s-a întors, a aruncat o privire rapidă asupra mersului ei rigid și s-a încruntat. "Ce te doare?" a întrebat el, apropiindu-se. Femeia și-a plecat privirea și a răspuns abia auzind. "Spatele. Mă doare. Și în picioare, și în mâini. E greu chiar și să mă ridic." Petru a dat din cap gânditor, ștergându-și mâinile de prosop. "Înțeleg. Atunci așa. Du-te înapoi în cameră, dezbracă-te până la brâu și întinde-te pe pat," a spus el ferm, dar fără brutalitate. Femeia a ridicat brusc privirea spre el, fața ei fiind distorsionată de frică și neînțelegere. "Ce? De ce?" Petru, observând confuzia ei, a explicat calm. "Nu te teme. Eu sunt chiropractor. De mulți ani pun oamenii pe picioare. Acum voi verifica ce ai și vom rezolva." Ea a eitat, continuând să se uite la el cu precauție. Dar ceva în vocea lui, încrederea și calmul, a făcut-o să dea din cap. "Bine," a șoptit ea. "Ești sigur că asta va ajuta?" "Dacă mă asculți, va ajuta," a răspuns ferm Petru. "Hai, nu pierde timpul." A ieșit în bucătărie, ca să nu o deranjeze, și a deschis sertarul comodei, scoțând un ciocan de lemn și câteva cuie scurte. Luându-le, s-a apropiat de ușa camerei și a bătut ușor. "Ești gata?" "Da," a răspuns ea cu o voce nesigură. Petru a intrat. Femeia zăcea pe pat, acoperindu-și pieptul cu o pătură, iar spatele ei era descoperit. El a observat cât de tensionate îi erau umerii. "Relaxează-te," a spus el, apropiindu-se. "Va fi puțin dureros, dar apoi va fi mai bine. Îți promit." Femeia a dat din cap, închizând ochii. Petru a pus un prosop pliat pe talie, pentru a atenua loviturile, apoi a așezat cuiele lângă coloana ei vertebrală și, cu o mișcare ușoară, a lovit cu ciocanul. Ea a tresărit, atât de surpriză, cât și din impulsul durerii a strigat. Și doar Petru a continuat să lucreze, când ușa camerei s-a deschis brusc, iar Galina a apărut pe prag. Ochii ei erau larg deschiși, fața ei ardea de indignare și suspiciune. "Petru Ivanovici, ce faci aici?" a strigat ea tare, aruncând o privire la ciocanul din mâinile lui și la femeia care zăcea pe pat cu spatele descoperit. Femeia a încercat să se acopere cu pătură, dar Petru a ridicat calm mâna, chemându-le pe amândouă la tăcere. "Galina, ai înnebunit complet?" a spus el cu o voce încruntată. "Închide ușa și nu deranja." "Ce înseamnă nu deranja?" În vocea Galinei suna o provocare. "Am venit aici, am crezut că îi faci rău unei femei nefericite, iar ce este aici? Explică-mi." Petru a respirat adânc, a pus ciocanul pe masă și s-a întors spre Galina. Privirea lui era grea, dar calmă. "Dacă încetezi să strigi, îți voi explica totul." S-a îndreptat, încrucișându-și brațele pe piept. "Eu sunt chiropractor, Galina. Vindec oameni. Spate, oase, articulații. Bunicul meu a făcut asta, tatăl meu. Și acum eu. Și această femeie o salvez, nu o rănesc." Galina a tăcut, încă privindu-le neîncrezător pe el, apoi pe femeie. "Da." "Strigă-te?" a întrebat ea nesigură. "Câte ori satul a auzit țipete din casa ta? Toți credeau că faci cine știe ce." Petru s-a încruntat, dar în ochii lui a apărut o umbră de zâmbet. "Strigă-te." "Da, au fost. E dureros când corectezi oasele. Dar durerea trece, iar omul apoi merge ca nou. La mine vin oameni din oraș care sunt imobilizați, iar pleacă pe picioarele lor și încă zâmbind. Numai că nu am spus nimănui asta." "De ce? Ca tot satul să stea la ușa mea?" A făcut o pauză, privindu-o pe Galina cu atenție. "Acum ai înțeles?" Galina, rușinată, și-a plecat privirea. Nu se aștepta la o astfel de explicație. Suspiciunile ei s-au transformat în rușine. "Îmi pare rău, Petru. Nu știam. Dar cine ar fi putut să se gândească? Tu niciodată nu ai spus nimic." Petru a dat din mână și s-a întors din nou spre femeia care zăcea pe pat. "Bine, acum că ai înțeles, lasă-mă să termin. Apoi, dacă vrei, poți încerca și tu. Tu te plângi mereu de spate." Galina a zâmbit, simțind încă o ușoară rușine. "Poate că voi încerca. Dar mai întâi ajut-o pe ea." "Galina,
Acum că ești aici, mai bine pune masa, a poruncit Petru, fără a se abate de la muncă. Mic dejunul stă pe sobă și prepară ceai. Eu între timp voi termina tratamentul. Galina s-a încruntat, dar nu a început o dispută. A ieșit în tăcere, lăsându-le pe Petru cu pacienta. După un timp, mirosul ceaiului proaspăt preparat și al pâinii calde a umplut casa. Petru și-a continuat munca metodic și cu încredere. Femeia de pe pat s-a relaxat treptat, simțind că în mâinile acestui om este cu adevărat în siguranță. Gata, destul, a spus el în cele din urmă, punând deoparte uneltele. Acum ridică-te și încearcă să te plimbi. Femeia s-a ridicat încet, ochii ei erau plini de uimire. Mai ușor, a șoptit ea. Adevărat, mai ușor. Cum faci asta? Petru a zâmbit, punând deoparte uneltele. Bunicul m-a învățat. El era chiropractor, tatăl la fel. Asta e în familia noastră. Principalul este ca omul să nu se teamă. Și tu ești grozavă, ai suportat. La început e foarte dureros, dar asta pentru că vertebrele se așează la loc. Dar apoi e atât de bine. Ea a zâmbit, ochii ei strălucind de recunoștință. Mulțumesc. Nici nu știu cum să te răsplătesc. Nici cum. Mâine ne uităm din nou, a răspuns el, făcând un gest cu mâna. Acum hai, mănâncă. Am cartofi fierbinți, lapte proaspăt. Trebuie să ne refacem forțele. Galina a terminat de pus masa când Petru a ieșit în sfârșit din cameră. Fața lui exprima oboseală, dar în ochi se citea satisfacția. Așezându-se în tăcere la masă, a turnat ceai pentru el, gesticulând pentru a invita pe ceilalți să se alăture. După câteva minute, ușa camerei s-a deschis ușor, iar pe prag a apărut o necunoscută. Arăta vizibil mai bine, deși încă se ținea de talie. Rochia pe care i-a dat-o Petru se potrivea aproape perfect, deși era puțin mare. Galina, observând-o, a remarcat brusc că parcă Marina a văzut imaginea fostei stăpâne a casei. În ochii ei a strălucit o scânteie de uimire când a spus încet. Marina. Exact. Mi-am amintit. Mă cheamă Marina. Toate privirile s-au îndreptat spre necunoscută. Ea și-a pus mâna la buze, ca și cum nu putea crede că și-a amintit numele. Cum ți-ai amintit? A întrebat cu prudență Petru, punând deoparte cana. Ai menționat acest nume și în capul meu a fost ca o iluminare. E bine, înseamnă că memoria va reveni curând, a răspuns Petru calm. Dar trebuie să înțelegem cum ai ajuns în acel Mlaștină. Galina s-a încruntat, privindu-o cu un interes nou. Petru, aici nu ne putem lipsi de polițist. Se pare că ea este din oraș. Cum a putut o femeie din oraș să ajungă la noi în pădure și să nu-și amintească nimic? Trebuie să afle totul. Marina s-a uitat speriat la ea. Polițist? Dar de ce? Nu am făcut nimic rău. Galina a explicat mai bâlând, dar ferm. Nu ai de ce să te îngrijorezi. Dar așa va fi mai bine. Lasă-l să verifice dacă cineva te caută. Poate că în orașul tău cineva a dat alarma. Tu vrei să știi ce ți s-a întâmplat. Marina a dat din cap, deși în privirea ei rămânea frica. Bine, atunci, a concluzionat Galina, ridicându-se de la masă. Mă voi duce la polițist, îi voi spune că ești la noi, iar mai departe să decidă el ce să facă. Petru a mormăit, privindu-i cum pleacă. Când Galina a ieșit pe ușă, el s-a întors din nou spre Marina. Nu te teme. Polițistul este un tip de încredere, nu va spune nimic în plus. Între timp, bea ceai și odihnește-te. Aici nimeni nu te va răni. Marina a dat din cap cu recunoștință, simțind că în această casă este cu adevărat primită ca parte a familiei. Dar undeva în adâncul sufletului ei știa că înainte o așteaptă răspunsuri care ar putea schimba tot ce știe despre sine. Polițistul Egor a venit aproape de seară. Figura lui robustă a umplut ușa, iar privirea lui severă a observat imediat detaliile. Atmosfera caldă, dar modestă din casă, ceștile de pe masă și fața palidă a Marinei. A dat un scurt din cap lui Petru și Galina, apoi s-a așezat pe scaunul oferit. Ei bine, spuneți-mi ce s-a întâmplat aici, a început el, adresându-se gazdei. Petru a explicat reținut. Galina a găsit-o în pădure. Stătea în Mlaștină. Nu își amintește nimic, doar numele și-a amintit. Se pare că o cheamă Marina. Egor a dat din cap, apoi s-a întors spre Marina. Privirea lui a devenit mai bâlândă, dar vocea a rămas severă. Marina, așa. Bine, spune-mi ce-ți amintești.
Orice detaliu poate fi important. Marina a întors privirea. Degetele ei se jucau nervos cu marginea rochiei. Aproape nimic. A început ea nesigură. Eu îmi amintesc doar mlaștina. Și frigul. Și încă. O mișcare. Parcă mergeam, dar nu singură. Egor a ascultat cu atenție, fără a o întrerupe. A așteptat până când Marina a tăcut, apoi a întrebat. Ogarodova. Este numele tău de familie? Marina a ridicat brusc capul. Ochii ei s-au rotunit. În acel moment, ceva a clicat în memoria ei. Da, a spus ea. Este numele meu de familie. Mi-am amintit. Ogarodova. Eu sunt. Egor a dat din cap, notând ceva în carnet. A făcut o mică pauză pentru a-i oferi timp să se adune, apoi a continuat. Atunci îți va fi interesant să afli că ieri poliția a primit o plângere de la soțul tău. El a raportat că nu te-ai întors acasă. În plângere este menționat că îl cheamă Andrei Ogarodov. La menționarea acestui nume, Marina a palidit. Mâinile ei au început să tremure și s-a strâns involuntar în fotoliu. Galina și Petru au observat schimbarea de pe fața ei. Marina, ce ai? A întrebat cu prudență Egor, ea și-a pus palmele la față, ca și cum ar încerca să se ascundă de adevăr, dar apoi le-a îndepărtat și a început să vorbească. Vocea ei tremura, dar cuvintele sunau clar. Este el. Este Andrei care m-a dus acolo. L-am la ștină. Eu, la început, nu am înțeles ce se întâmplă. Îmi amintesc cum mergeam cu mașina, dar eram somnoroasă, ca și cum aș fi fost sub un fel de vrajă. Și apoi am început să-mi revin. Și deodată, o lovitură. O lovitură puternică în spate. Și întuneric. În cameră s-a așternut o tăcere tensionată. Galina și-a acoperit gura cu mâna pentru a-și stăpâni strigătul. Petru s-a încruntat. Degetele lui băteau nervos pe masă. Chiar și Egor, de obicei impasibil, a rămas fără cuvinte pentru o clipă. Ești sigură că a fost el? A întrebat în cele din urmă polițistul, rupând tăcerea. Sunt sigură, a răspuns Marina ferm. A fost Andrei. Nu știu de ce a făcut asta, dar a vrut să rămân acolo. Egor a pus carnetul în buzunar și s-a uitat la Petru. Trebuie să ne ocupăm urgent de acest caz. Dacă totul se confirmă, va trebui să răspundă pentru faptele sale. Petru a dat din cap. Privirea lui era grea și tensionată. A rostit încet. Aici nu e nimic de gândit. Un tip capabil de așa ceva trebuie să stea la închisoare. Marina a dat din cap, lăsându-și capul în jos. Egor s-a ridicat. A verificat notițele din carnetul său și s-a îndreptat spre ușă. Mă voi ocupa de asta imediat. Încercați să o țineți în siguranță. Dacă Andrei apare, anunțați imediat. Când ușa s-a închis în urma polițistului, Petru și Galina s-au privit. Înțelegeau că pentru Marina a început o nouă etapă de luptă, în care va trebui să-și amintească nu doar trecutul, ci și să găsească în ea forțele de a face față pericolului. Încă înainte de răsărit, satul s-a trezit sub șoaptele și foșnetele naturii. În tăcerea dimineții de vreme, în casa lui Petru s-a auzit o bătaie la ușă. Era surdă, dar sigură, de parcă bătea o persoană care nu era obișnuită să aștepte un răspuns. Petru, obișnuit să se trezească de vreme, a deschis ușa. Pe prag stătea polițistul Egor, fața lui exprima oboseală, dar ochii străluceau de satisfacție. Bună dimineața, Petru, a spus el, zâmbind ușor. Am vești bune. Petru l-a lăsat să intre. Marina și Galina, care nu au dormit toată noaptea, tocmai începeau să pregătească micul dejun, s-au uitat din bucătărie, fețele lor reflectând o combinație de speranță și îngrijorare. Ei bine, spune-mi, a spus Petru, așezându-se la masă. Ce ai reușit să afli? Egor și-a scos pălăria și și-a șters fruntea, de parcă ar fi vrut să scape de tensiunea muncii nocturne. L-au reținut pe Andrei, a început el, îndreptându-și privirea spre Marina. A fost mai simplu decât ne-am așteptat. El a venit ieri la secție, a lăsat o plângere despre dispariția ta și a fost sigur că asta îl va proteja. Am comparat faptele și am trimis echipa după el. El dormea liniștit acasă când polițiștii au sosit. Marina a rămas nemișcată, ochii ei s-au umplut de lacrimi. Galina s-a apropiat imediat, îmbrățișând-o pe umeri și spunându-i în șoaptă. Vezi, acum este închis. Totul va fi bine. Petru s-a uitat atent la Egor. Și ce se va întâmpla acum cu el? Este în arest preventiv,
a răspuns polițistul. I s-au adus deja acuzații preliminare. Dacă totul se confirmă, riscă o pedeapsă severă. Continuăm să adunăm dovezi, dar cu ceea ce ai spus, Marina, imaginea este deja clară. Marina a dat din cap, simțind cum sufletul ei devine puțin mai ușor. Egor a făcut o pauză, apoi a continuat. De asemenea, am făcut câteva verificări și am găsit contactele părinților tăi. I-am contactat, explicându-le situația. La început nu au crezut, dar au auzit că aproape te-a distrus, au plecat imediat. Trebuie să călătorească cam 400 de kilometri. Cred că vor fi aici până seara. Părinții mei? A șoptit Marina. Ochii ei s-au rotunit. Ei știu? Acum știu, a dat din cap Egor. Și, judecând după tot, sunt foarte fericiți că ești în viață. Deci sunt șocați de faptele lui Andrei. Marina și-a acoperit fața cu mâinile. Gândul că va trebui să le spună tot părinților o speria, dar știa că nu poate da înapoi. Alături de ea erau Petru și Galina. Sprijinul lor se simțea chiar și fără cuvinte. Mulțumesc, Egor, a spus ea încet. Eu nici nu știu ce să spun. Nu trebuie să spui nimic, a spus el, făcând un gest. Principalul este să te ții bine. Restul ne ocupăm noi. Egor s-a ridicat, și-a pus pălăria și s-a îndreptat spre ușă. Dacă ai nevoie de ceva, știi unde mă găsești. Între timp, mă voi ocupa de hârțoage. Cu Andrei va fi destulă bătaie de cap. Petru l-a condus până la ieșire, apoi s-a întors în casă. Galina deja punea masa, încercând să o distragă pe Marina de gândurile îngrijorătoare. Părinții vor veni, te vor susține, a spus ea, zâmbind. Și noi nu te vom lăsa singură. Marina s-a uitat la toți cei adunați în jur. Ochii ei străluceau de lacrimi, dar pe buze i-a apărut un zâmbet slab. Mulțumesc! Ați devenit pentru mine ca o familie. În casă a devenit din nou liniște, dar era o liniște diferită, calmă și plină de speranță. Marina știa că acum nu este singură în lupta ei pentru adevăr. Aproape de seară, în curte s-a auzit zgomotul unei mașini care se apropia. Marina a alergat la fereastră, inima ei bătea nebunește. A văzut cum din automobil au ieșit un bărbat și o femeie de vârstă medie. Femeia, fără a aștepta să deschidă cineva poarta, a alergat spre casă. Era mama ei. Marina! A strigat ea, abia intrând în curte. Marina a alergat spre mamă. S-au îmbrățișat atât de strâns, încât părea că nimic pe lume nu le-ar putea despărți. Mama plângea, mângâind-o pe păr, și tot repeta. Ești în viață! Ești în viață! Fetița mea! Tatăl s-a apropiat puțin mai încet, dar fața lui exprima numai puțină neliniște. El a îmbrățișat-o pe Marina în tăcere, apoi a reușit cu greu să spună. Credeam că te-am pierdut. Marina nu a putut spune nimic. A plâns doar, simțind cum căldura părinților topește gheața fricii care îi îngheța inima. Intrați! A întrerupt momentul emoționant vocea lui Petru. Hai să mergem în casă. E frig. Toți au intrat în casă. Galina deja punea masa, așezând plăcintele calde pe care le-a copt în timpul zilei. Petru a turnat ceai proaspăt preparat și a invitat pe toți să se așeze. Mama Marinei, stând la masă, din nou nu a putut să-și stăpânească lacrimile. Când am auzit că Andrei a încercat să scape de tine. Doamne, aproape că am leșinat. Inima! Credeam că nu va rezista. Cum a putut? Marina? I-am avut încredere. Credeam că te iubește, iar a vrut să te omoare, vocea ei tremura și și-a acoperit fața cu mâinile. Tatăl Marinei a îmbrățișat-o pe umeri, liniștind-o. Principalul este că acum ești cu noi. Acest nemernic va plăti pentru faptele sale. Petru a dat din cap, adăugând. Andrei este deja închis. Polițistul se va ocupa de caz. Acum gândiți-vă la Marina. Trebuie să-și refacă forțele. Mama, ștergându-și lacrimile, s-a uitat la Galina și Petru cu recunoștință. Vă mulțumim. Ați salvat fiica noastră. Nu vom uita niciodată asta. Nu este nevoie de mulțumiri, a răspuns Galina, zâmbind. Principalul este că este în viață. Dar Petru a obiectat. Nu toată lumea ar fi acționat așa. Este datoria noastră. Oamenii nu ar trebui să rămână singuri în fața nenorocirii. Am făcut ceea ce trebuia. Mai târziu, când plăcintele erau aproape mâncate, iar ceaiul băut, conversația a devenit mai calmă.
Părinții Marinei povesteau despre trăirile lor, despre cum nu-și găseau locul în timp ce veneau în sat. Marina, deși obosită de aceste amintiri, simțea cum cu fiecare cuvânt al lor sufletul ei găsește liniște. Nu era singură. Avea o familie care lupta pentru ea. Când seara s-a apropiat de sfârșit, Petru i-a condus pe părinții Marinei în casa vecină, care fusese de mult timp nelocuită, dar era curățată și pregătită pentru oaspeți. Acolo au putut să se cazeze confortabil. În ziua următoare, familia Marinei, Petru și Galina au petrecut toată ziua împreună. Au mers prin împrejurini, au cules ciuperci și s-au bucurat de natură. În timpul acestor discuții și plimbări, s-au împrietenit atât de mult, încât părea că se cunosc de o viață. Spre seară, când părinții Marinei au început să se pregătească pentru întoarcere, toți au simțit o tristețe la despărțire. Mama Marinei, îmbrățișând-o pe Galina, a spus încet: "Vă mulțumesc! Nu doar că ați salvat fiica noastră, ați devenit pentru noi adevărați prieteni. Nu vom uita niciodată asta." "Veniti din nou," a zâmbit Petru, strângând mâna tatălui Marinei. "Acum această casă este deschisă pentru voi." Marina a salutat mult timp cu mâna, urmărindu-și părinții. Știa că acești oameni, pe care i-a întâlnit în momente dificile, au devenit pentru ea adevărate suflete pereche. Petru și Galina au intrat în casă pentru a bea încă o cană de ceai. "Știi, Petru, m-am gândit că poate ea va rămâne la tine pentru totdeauna," a început Galina gânditoare, așezându-se pe spătarul scaunului. "Cine va rămâne?" Petru a ridicat sprâncenele, privindu-o cu curiozitate. "Ei bine, Marina, cine altcineva?" a răspuns ea, privindu-se în jurul camerei. Petru a mormăit și a zâmbit, dând din cap. "Tu, Galina, ești visătoare. Eu nu mai sunt tânăr, am albăstrit toată capul. Ea este încă o fetiță. Are o altă viață înainte. Iar eu m-am obișnuit cu a mea. Liniștită, măsurată." A întors privirea în altă parte și, după o mică pauză, a adăugat: "Și cum pot să mă gândesc la altceva, când în inima mea este doar Marina mea? Am iubit-o toată viața. Amintirea ei este tot ce mi-a rămas. Să o trădez. Nu voi putea." Galina s-a uitat atent la Petru și a dat din cap. Privirea ei s-a îmbâlânzit. "Te înțeleg. Dar nu crede nimic rău. Am spus doar așa, fără intenție. Îmi pare rău pentru tine. Asta e tot. Vreau să găsești liniștea." Petru a râs, ochii lui strălucind cu o ușoară ironie. "Liniște, spui? Ce liniște să ai cu o vecină ca tine? Ori aduce o necată din mlaștină, ori chem poliția la ușă. Cu tine nu e o zi fără aventuri." Galina a făcut o mișcare de surpriză cu mâinile, apoi a râs cu voce tare. "Dar ești și glumeață, Petru. Aproape că am crezut. Bine, fără urzici, dar ajută-mă cu spatele, căci m-am săturat deja." Petru a râs în cele din urmă. "Te voi ajuta. Unde să mă duc? Dar mâine, Galina, fără glume, căci cu astfel de vecine ca tine, nici eu nu voi rezista mult." Galina a zâmbit. Acum se uita la el altfel, cu încredere și căldură. Știa că acest om, în ciuda severității sale, era de încredere și bun. Și nu-l va mai lăsa singur. După acele evenimente, viața în sat a revenit treptat la ritmul obișnuit, dar între Galina și Petru totul s-a schimbat. Galina, cunoscută pentru sociabilitatea ei, a luat obiceiul de a-l invita frecvent pe Petru la cină. La masa ei lungă din lemn, întotdeauna era loc pentru vecini, mai ales când se adunau feii ei cu nurorile. "Ei bine, Petru, din nou vei mânca singur supa ta?" l-a tachinat ea, aruncând o privire în curtea lui. "Hai mai bine la noi, am fiert borș și am copt plăcinte. De asemenea, vei putea vorbi cu băieții." Petru la început a refuzat, dar cu timpul a început să accepte tot mai des. Observa cum, la masa mare, atmosfera caldă de familie îi îmbunătățește și lui starea de spirit. Galina se ocupa, punând mâncărurile, iar nurorile ei povesteau cu entuziasm știrile din sat, iar feii râdeau, amintindu-și întâmplări amuzante din copilărie. "Dar tu, Petru, probabil că și tu ai fost un neast împărat în tinerețe?" a întrebat unul dintre fii. Petru a zâmbit, strângându-și puțin sprâncenele. "Am avut momente, dar acum sunt liniștit și calm. Cu anii înțelegi că zgomotul este temporar, iar liniștea este cu tine pentru totdeauna." "Ei bine, liniștea nu-ți mai amenință acum," l-a întrerupt Galina. "Ne vom asigura că nu stai degeaba."
Aceste cuvinte au fost spuse cu un zâmbet bun, iar Petru doar a dat din cap, dar în suflet simțea cât de plăcut este să fii parte din această familie, chiar dacă nu era a lui. Galina, la rândul ei, găsea în prezența lui nu doar sprijin, ci și un interes sincer. Viața ei a devenit mai vibrantă. Acum erau ceaiuri comune, discuții pe verandă, unde Petru împărtășea înțelepciunea vieții, iar Galina râdea discutând despre știrile din sat. Discuțiile și tachinările lor au devenit o parte obișnuită a zilelor. Știi, Galina, cred că mi-ai schimbat viața, a recunoscut odată Petru, privind apusul. Credeam că bătrânețea înseamnă liniște până la singurătate. Dar s-a dovedit că cu o vecină ca tine, nu ai timp să te plictisești. Galina a râs, ajustându-și baticul. Asta e sigur, Petru. Așa că obișnuiește-te. Nu te vom lăsa fără supraveghere. Și așa au trăit, aproape, ajutându-se reciproc în lucruri mici și împărtășind bucuriile zilelor obișnuite. Galina nu s-a mai simțit singură, iar Petru a înțeles că viața nu se termină odată cu pierderea celor dragi, atâta timp cât există oameni care fac fiecare zi mai luminoasă. Mulțumim că ați petrecut timp cu eroii noștri. Ce părere aveți? Poate o întâlnire întâmplătoare sau sprijinul vecinilor să schimbe complet viața unei persoane? Scrieți-vă opinia în comentarii. Dacă această poveste a rezonat cu inima voastră, dați un like și abonați-vă la canalul nostru pentru a nu rata alte povești emoționante. Distribuiți acest video prietenilor. Poate că va inspira pe cineva să facă ceva important.